pentru că ținem foarte mult la imagine, indiferent de costuri sau deranj, ieri ne-am trezit cu un adevărat șantier în fața primăriei municipiului Reședință de Județ. Chiar dacă trotuarul cu pricina erau relativ noi și arătau bine, municipalitatea s-a gândit că totuși ar fi bine ca acestea să fie schimbate cu altele de culoare roșie. Și asta pentru că în mai tot orașul pavajele sunt roșii. Cum altfel ar putea intra un sucevean în primărie dacă nu pe un covor nou, roșu, de pavele costisitoare? Ei bine, reacția primarului Ion Lungu este pe măsură. În fața primăriei, care trebuie să fie emblema orașului, e bine să avem trotuarul modernizat, să fie pavele de aceeași culoare, pentru că erau unele grenaș, altele gri. De asemenea, aceste pavele pe care le scoatem din fața primăriei municipiului Suceava și de trotuarul de vis-a-vis, așa cum ați observat, sunt inventariate, duse în curtea domeniului public, unde avem pază și le vom refolosi în primăvară. Ele pot fi întoarse pe partea cealaltă, unde nu sunt uzate, pentru că sunt de culoare gri, deci nu-i vorba că au o față vopsită și una nu, și de aceea vor fi folosite în primăvară, cel mai probabil pe strada Gheorghe Doja. Cu siguranță aceste economii se vor vedea în primăvară. Sigur, dacă pavajele nu se vor deteriora pe parcursul iernii, primarul își va putea duce planul la îndeplinire. Nu ne putem mândri cu starea drumurilor care dau bătăi de cap sucevenilor zilnic, drumuri care au devenit o adevărată piatră de încercare pentru nervii șoferilor, drumuri care pot fi considerate adevărate probe de îndemânare, nu ne putem mândri cu bordurile abia puse, care arată ca după un adevărat război, problemă semnalată de Televiziunea Plus încă din luna octombrie, însă fără a fi luată în seamă de municipalitate. Acum însă, într-adevăr, ne putem mândri cu un trotuar nou și roșu în fața primăriei.